Salutare, oameni buni, eu sunt Denis și astăzi vă voi arăta cum să punem orice skin pe Minecraft versiunea 1.15. Așa că hai să începem. Și vă mulțumesc foarte mult pentru susținerea de la episodul în care v-am arătat pentru versiunea cealaltă. 844 de vizionări și 43 de like-uri, vă mulțumesc foarte mult. La acest videoclip, dacă se poate să strângem 10 like-uri. Ok, o să prima oară intrăm și căutăm skins for Minecraft P. Avem această aplicație și după cum vedeți, îi vom da deschideți, eu am ales un skin aici. Ne alegem un skin pe uite așa. Eu vreau, hai să ne alegem un skin. O să stau un pic să mi-l aleg. Ok, acesta. Da. Îi dăm save și nu îi dăm pe Minecraft, ci îi dăm pe gallery. S-a salvat în galeria noastră. Bun. După cum vedeți, suntem pe Minecraft. Dăm frumos Edit Character. Aici, unde noi eram, prima oară te dă aici, în partea asta, noi dăm la următoare, la unde? Import. Eu deja mi-am pus un skin, nu e nicio problemă. Și dăm Choose New Skin. Căutăm chiar aici, avem skins for Minecraft pe un album și punem skinul acela care ni l-am selectat noi. Ni l-am pus și ne pune să alegem cum e modelul pentru skinul tău, cum e modelul corect. Cu mâinile subțiri, adică un caracter de femeie sau, I don't know, un fel de caracter. Noi o să punem cu mâinile mari. Și după cum vedeți avem caracterul pus chiar aici, foarte drăguț. Și o să-i dăm play să jucăm o secundă, două, să vedeți cam cum e caracterul, acest caracter mirobolant. Eu zic că e ceva drăguț, adică uitați-l aici, el, e ceva de noapte caracterul. Am văzut că la videoclipul acela cu... v-am arătat cum să vă puneți skin pe Minecraft. Acela a fost pentru versiunea trecută, asta e pentru versiunea nouă. Numai că la acesta nu-ți poți pune skin-uri de YouTuberi. Îți poți pune skin-uri de acolo. De pe aplicație. Chiar dacă, scuzați-mă dacă am menționat mai devreme că orice skin, dar îți poți pune din aplicație. Dacă nu vă place aplicația aceasta, vă puteți lua alta și să vă băgați în acela, în gallery, în galerie și faceți cum v-am arătat eu. Da. La videoclipul trecut am strâns 844 de views și 43 de like-uri, vă mulțumesc foarte mult și aș vrea ca la episodul acesta să strângem 10 like-uri și views, vizionări câte vreți. Așa că dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să dați un like, ne vedem data viitoare. Pa, pa!